Potrivit datelor publicate de Colterm, la final de noiembrie, regia avea înmagazinate peste 90.000 de tone de cărbune și 121.700 de megavatoră de gaze naturale. Suficient pentru acest sezon rece, transmite regia de termoficare, luând în calcul și viitoarele livrări. Tot în noiembrie s-au executat și finalizat o serie de lucrări sau intervenții la instalațiile de la CET Sud, cum ar fi revizia la instalația de preparare a șlamului dens, dar și la instalațiile din gospodăria de cărbune. De asemenea, a fost necesară și intervenția la unul dintre cazanele de abur. A fost reparată izolația termică la cazanul 3, ceea ce permite CET Sud să funcționeze cu toate motoarele turate.